toți suntem conștienți că singurul și unicul obiectiv care trebuie să avem este victoria. Acest obiectiv trebuie să avem mereu, dar de data asta și pentru un motiv mai special, ca și club și ca și un spirit pe care vrem să care vrem să transmitem către jucătorii și către toți jucătorii care vor veni la Timișoara într-un viitor, este că noi nu dorim să ne obișnuim cu înfrângerile. Suntem conștienți, încă o dată spun, că jocul echipei a crescut, însă acest lucru nu se vede prin rezultat. Suntem conștienți că și un club serios, bine organizat și unit, în primul rând, în tot ce înseamnă planurile de viitor, și pot să spun niște planuri serioase pentru viitor care avem. Suntem conștienți că putem să analizăm și cu siguranță nu vom face un scandal sau un circ pe tema unor infringeri nefericite. Dar la fel de bine niciodată nu vom transmite nici jucătorilor, nici între noi. În primul rând nu ne vom transmite o stare ca o infringere onorabilă este un succes și nu o să ne felicităm unii pe ceilalți pentru că am pierdut la diferență mică cu echipe care poate erau cotate favorite, vorbesc despre câteva deplasare, de exemplu, la care am fost în ultima perioadă și poate nimeni nu s-a așteptat, dar noi am fost chiar cu o șansă foarte mare să câștigăm meciurile cu favoriți. Cu siguranță noi nu se începem să discutăm despre faptul că este o reușită a faptului că am pierdut la o diferență mică, să ne felicităm și să ne îmbrățișăm, deoarece în cazul ăsta o să însemne că nu înțelegem nimic din cuvântul Timișoara. Pentru noi, cuvântul Timișoara înseamnă spiritul Timișoarei și acest spirit Timișoarei poate să înțeleagă înfrângere, dar nu trebuie să se obișnuiască cu această idee. Trebuie să creăm în continuare gândul că suntem învingători, că suntem câștigători și dacă terminăm sezonul sub un obiectiv propus, ceea ce se poate întâmpla foarte ușor, încă e de vreme să spunem că e definitiv această ieșire din play-off, dar suntem din ce în ce mai aproape. Noi totuși putem să creăm ceva pentru sezonul următor și dacă nimic altceva să rămânem cu această idee că dorim să învingem în continuare. Pentru mine asta înseamnă Timișoara, nici de cum să ne bucurăm pentru că am pierdut la scor mic sau o diferență mică sau în ultimele secunde un meci care probabil am condus de la un capăt la altul, dar aici cu o paranteză că nu trebuie nici să facem drama din acest rezultat și nu trebuie acum să începem să creăm tot felul de scandaluri pe seama unor rezultat una peste alta sportiv. Sportul există încât oamenii să se bucure și să fie mulțumiți nici de cum să se certe pe seama lui. Care e atmosfera din cadrul lui? Exact asta care v-am transmis acum. Exact asta. Sigur, nu suntem... putem să spun că debordeam de entuziasm și de optimism, de fericire. Există foarte multă apăsare, există foarte multă supărare, există foarte multă dezamăgire. Eu personal sunt dezamăgit. În primul rând sunt dezamăgit de faptul că eu, ca și antrenor, nu am reușit să mut se mut câteva poziții în plus această echipă, dar cu toți suntem conștienți că trebuie să continuăm și este foarte bine această atmosferă. Nu este una care un antrenor dorește să vadă la antrenament, dar cu siguranță există și un mic motiv de bucurie. Înseamnă că ne pasă. Atunci când avem jucătorii care sunt foarte afectați de infrângeri, înseamnă că ne pasă. Așteptați ca lipsa unei presiuni dată de un rezultat să-i descătușeze pe jucători? Nu, nu. Presiune există în continuare. Noi suntem sportivi și noi ne creăm presiunea singură. Nimeni niciodată nu ne poate crea și doresc să spun acest lucru. Nu avem această presiune. Nu avem această presiune. Cum să-mi găsesc un cuvânt... Nu ne obligă nimeni în sensul că ne creează o stare de disconfort exterior. Noi pur și simplu dorim singuri să avem aceste victorii. Presiunea este foarte ușor de explicat de ce se a creat și cum se a creat. S-a pierdut un meci cu Craiova la momentul respectiv, a apărut jucătorii noi, am jucat meciul respectiv cu 5 jucători în loc de 6 jucători străini. Pe urmă am avut un start bun din începutul returului, două meciuri câștigate, pierdut meci la Ploiești
în maniera în care l-am pierdut, după două prelungiri, și a venit un meci care deja de atunci s-a anunțat cu cel de acasă, cu Târgu Mureș, echipa care era în formă maximă în perioada respectivă și o echipă cu un lot mai valoric decât pe care avem noi în primul rând. Deja din momentul respectiv fiecare meci pentru noi a fost jucat ca și ultimul. Piata nu are structură jucătorului, lotului în care se rezistă la acest lucru. Dar un lucru care eu vreau să menționez în primul rând ca antrenor este nu pot să spun calm, nimeni nu este fericit și nimeni nu este liniștit, dar pot să spun acest echilibru care avem la nivel clubul, adică conducerea între staful tehnic și jucători. Deci, toți suntem uniți în jurul unui scop comun legat și de acest sezon, dar și mai ales de sezonul următor. Dacă o să avem un sezon mai puțin reușit, nu trebuie să uităm că în ultimele câteva luni de zile totuși am reușit să mai trezim ceva mișcare în jurul nostru și cu siguranță dacă bine pregătim sezonul următor o să avem rezultate mult mai bune. Ca să-l pregătim foarte bine, și cu asta închei, noi întâi trebuie să aducem acest sezon până la final într-o manieră serioasă. În afară de Ivanovici, care expiră contractul acum în vară, ceilalți jucători străini până când au contract? Despre asta este mult prea devreme de vorbit, despre care au, care nu au. Vasoevici are contract pentru sezonul următor, la toți ceilalți jucători expiră contracte, dar în primul rând noi între noi la club nu am discutat încă despre componența lotului de sezonul următor și atunci chiar ar fi mult prea neserios din partea mea să discutăm acum despre orice jucător care este acum în lot, are șansa lui în continuare să demonstreze că merită să rămână la această echipă.